Salutare lume, ăsta este al 11-lea episod al meu din seria mea Legende și mituri Illuminati, al 11-lea episod despre Bigfoot. Da, Bigfoot, un criptid de dimensiuni mari, mai mare decât omul, mai puternic, cu asemănări de maimuță. Da, este un animal biped, așa, și cu asemănări de umanoid. Mulți din oamenii de știință nu cred în existența acestei creaturi. El ar prefera pădurile de nord ale Americii, da, și ar ști să se descurce singur în pădure. Este un animal sălbatic, dar din câte se vede, pașnic, nu vrea să facă rău. Da, am auzit odată un articol, am citit un articol de fapt, care spunea că un cuplu a vrut să-și facă luna de miere aproape de una dintre aceste păduri. Știm că Bigfoot nu e numai unul, poate să fie mai mulți Bigfoots sau Bigfoots, nu știu cum se pronunță exact. Da, iar acel cuplu s-a întâlnit cu Bigfoot. Bigfoot nu i-a rănit, erau la o distanță mai mică de 3 metri, cuplul de Bigfoot. Și se pare că Bigfoot nu poate vorbi, comunica prin telepatie. Cei doi auzeau o voce feminină în cap care le spunea nu vă temeți. Da, așa, Bigfoot. Iar după aceea bărbatul a încercat să scoată un aparat foto pentru a poza creatura. Iar acea voce feminină a strigat, nu! Așa, și după aceea fiara a devenit furioasă. Până la urmă bărbatul a renunțat la fotografie. Da, mulțumesc pentru că m-ați ascultat și ne venim cu un nou episod.